Bună dimineața, dragilor, din Baia Mare! Hai că am ajuns la destinație. Bună dimineața! Pacientul e pe masă de operație. Îi dăm bătaie. Îi dăm, hai. Cam astea sunt lucrurile pregătite. Ai mai strâns ceva praf pe el? Ăsta e la bolnavoare. Nu știu. Cred că ăsta era sănătosul. Găurica. Sunt 2, 3 de fapt, uite că știi că e rost de șobolani. Da, și mai este una aici, vezi? Asta nu e așa Nu mare. trage foarte tare de el, că poate trebuie să-l pune la loc. Și o să distrugem acest inel de plastic. Hai să vedem cum arată acolo axul. După ce scoatem lanțul de pe pinion și pinionul. Cum arată la peste 190.000. Bă, dar nici nu e ușoară, mă! Asta este bascula. Da, nici nu se învârte. Că se încinge atmosfera. Mulțumim pentru amabilitate. Bună dimineața, dragilor, din Baia Mare! Salutare, neața bună! 7 iunie, ziua a doua din tura noastră spre Baia Mare. Ieri, după cum ați văzut în episodul anterior, am plecat din Arad, am trecut prin Cluj și am ajuns la Baia Mare, 430 de kilometri. Seara Ovi ne-a dus la o plimbare prin Baia Mare, ceea ce n-am mai filmat, dar vă spun că a fost foarte frumos seara. Să ne plimbăm pe jos, ne-am plimbat cu motorul. Iar acum e timpul să mergem de la cazarea noastră 5 km până la service, unde lucrează Ovi, și să ne apucăm de Transalp. O să avem de făcut câteva chestii, dar vă povestesc mai multe când ajungem acolo. Așa că hai să mergem să ne luăm ceva de băut, de mâncat de dimineață. Am avut aici un mic dejun fain bogat, dar să avem ceva la noi pe toată ziua. Și 4, 3, 2, 1, verde. Wow, ce vreme fain avem. 30 de grade, ora 9:40. La ora 10 am zis că o să fim la Ovi. Și ne bucurăm tare mult că a venit și ziua asta. Mai avem 3 săptămâni până plecăm spre Norvegia. Hai că am ajuns la destinație. Facem acrobații. Punem direct pe masa de operație. Și gata. Și până aici am plătit. Cum ați dormit? Bună dimineața. Bine am dormit, foarte fain. Pacientul e pe masă de operație. Let's go! Îi dăm bătaie. Îi dăm, hai. Bun, începem cu începutul. Prima Trebuie să cheie de ajungem la dat jos rezervorul, filtrul de aer și să ajungem la membranele alea de la carburator. Care trebuie clipite. Până atunci o să ne ocupăm de kitul de lanț, pinioane și vrem să facem toată bascula, tot ce ține de rulmenți și toate chestiile alea. Cam astea sunt lucrurile pregătite, exact ce ziceam, cu filtre, kit de lanț, pinioane, bineînțeles uleiul, Eneosul. Aici avem punga cu toate pentru basculă, dar o să vi le arăt eu pe parcurs în detaliu. Și hai să ne punem la desfăcut. Ai desfăcut furtunele. Am desfăcut furtunele, dar acum trebuie încet asta că e pe bucșile alea de gumă. Da. Buc și Și probabil faza ai venit cu el plin. Aia zic, am numai 160 de kilometri făcuți și am vreo Bun, 10 litri. stai așa, firul, bun, perfect. No, asta deoparte. Acolo în spate undeva până. Poți? Da. Filtrul de aer l-am mai verificat și data trecută. Ai mai strâns ceva praf pe el? Păi am băgat atunci off-road-ul ăla, unde mi-a țăpat bujia afară. Am băgat atunci câteva zile de off-road, da. Da, bun. Hai să dăm jos și carcasa ca să ajungem la membrane. Hai că prima bucată de capac am scos Ovi mai înainte aici. Asta e la bolnavoare. Nu știu. Cred că ăsta era sănătosul. Ăsta e la sănătosul, da. Da. Bun. Se vede cât de cât ține un pic așa lumina în el, să vadă. Vezi, e numai cu cute, dar nu are rupturi, nimic. Da, cele 4 șurubele finuțe acolo. Dar ce sculă fain are. E un clicket din ăsta mai șmecher. Direct pe rotația mânierului. Da.
Vezi că te ajută sculele, degeaba vrei tu să faci dacă n-ai cu ce. It's mine! Avem șușurubelul, Bun. avem arcul. Asta e teoretic la bolnavul. Exact. Găurica. Sunt 2, 3 de fapt, uite că zici că e rost de șobolani. Da, și mai este una aici, vezi? Asta nu e așa Nu mare. trage foarte tare de el, că poate trebuie să-l pune la loc. Da? Deci asta e membrana nouă. Să vedem dacă potrivește la fix pe ea. Este absolut perfectă. Ca dimensiune, ca diametru, exterior, Exact, exact. Intră inclusiv Da. pe tubulețul ăla de acolo. Deci, succes. Na bun. Și trebuie să facem modificările alea de rigoare cu hai la masă să-ți arătăm acolo. Deci, modificările care trebuie făcute. Asta e originalul. Și noi trebuie să ne scăpăm de plasticul ăsta care ține inelul ăla, da? Noi fiind membrana aia la altă groasă, care nu o am la îndemână, uite cum e dat-o Ovi, buza asta e mult mai groasă și atunci nu mai intră aici. Noi trebuie să ne scăpăm de tot ansamblul ăsta și îl înlocuim cu totul. Și de fapt, chestia asta groasă de aici înlocuiește inelul. Inelul ăsta rămâne, Robert. Ăsta rămâne. Ăsta negru, ăsta de aici. Ăsta se distruge, da, îl stricăm. Da, și ăsta fiind gros, ăsta înlocuiește Exact. bucata asta. Exact, partea de sus. Da, și atunci vine așa, uite. Uite. Brici. Trebuie să însemnăm aici ca să știm exact unde vine puțulica asta. Cred că este irelevant, dar facem semn dacă vrei. Pentru că cilindrul e rotund, nu are nicio formă aici, întoarce numai, vezi? Nu are absolut Are nicio două formă. găuri. Are două găuri, dar poziția lor nu Nu-i e. problemă, îi facem un semn Sigur, aici. dar îi facem un semn, sigur. Aici. Uite așa. Luăm acest mic Și dă act de trasat. Ține bine de el, strașnic, așa că o să apăs. Ține. Da, da, nu. Bun, bun. Și ca să știm unde vine limbuța aia. Perfect. Deci asta este pistonașul cu membrana pe care trebuie să o înlocuim și o să distrugem acest inel de plastic în felul următor. Vreau să-l Bine că prind. nu mi-a sărit în ochi direct, în sfârcul drept m-a lovit. Că el are o bordură acolo unde nu pot să ajung, dar... Ai. Am demontat. Am luat vechea membrană jos, da? Și acum acolo intră... Și asta rămâne original pentru că Da, este da, da. un inel de plastic care rămâne pe el și montăm această chestie Da, prima oară facem proba să vedem la cum locul pușcă. ei, exact, să vedem dacă e de la locul lui. Stai că e un pic mai greu că e nou și strânge. Așa. Și a intrat absolut perfect, da? O să-i căutăm locul că l-am pus așa random, trebuie răsucit și să-l punem cu semnul. Da, nu știm dacă are relevanță sau nu, dar are un semn. Această mică... Da, pentru că uite, mic jos, inel, unde da, e tija, are niște găuri. Nu știu dacă are relevanță. trebuie să fie da. într-o linie, într-un aliniament. Aceste găuri cu ineluțul ăsta de proeminența asta mică. Bun. Am văzut cum funcționează. Hai să vedem cum Acum potrivește. o să-l degresăm bine. Hai să vedem cum potrivește. N-ai vrut să-l bagi? Da. Hai să vedem. Hai. Facem o mică probă să vedem cum se ansamblează. Așa. Intră perfect. Și asta când o să-i punem capacul, o să se închidă perfect la locul lui. Da? Nice. Proeminența asta trebuie să fie în dreptul proeminenței de cauciuc. Stai așa. Uite, cu asta trebuie să fie. Aici e canalul. Și când îl montăm, îl mișcăm ușor, așa până se atinge Fier cu fier. aluminiu cu fier. Da. Și asta este tot. Hai să le gresăm, să le curățăm bine și să le dăm lipeală. Ăla-i tati, de gresare. Degresăm bine. Să vedem ce lipici ne-au furnizat ăștia. Da. Fărci. Super glue, din la picătura ce lipește. Nu că e, cred că e un gel. Să vedem dacă s-a perforat. Mhm. Să facem să vedem dacă s-a perforat.
perfect. S-a perforat. Să vedem dacă iese lipiciul din el. Deocamdată iese aer. Acum? Ca la seringă. Exact. No, La seringă, că nu-i seringă, e seringă. Da, într-adevăr pare ca un gel, ca un silicon. Da. Deci nu e consistența ca la super glue sau așa, e o consistență de gel. Da, e tip gel. Și acum, după ce l-am umplut bine, îl uniformizăm. Și acum la băgată să fim un pic mai gentil cu el. Să nu-l mai forțăm așa cum am făcut prima oară la probă. Acum o să meargă mult mai bine pentru că alunecă din cauza lipiciului. Exact, e gata lubrifiat. Bun. Faină operațiunea. Da, acum ai mânjala. Așa. Și aici s-a lipit perfect. Robert, ăsta nu mai mișcă de aici. Încercăm să-l distrugem și pe ăsta la altul. Exact aceeași operațiune. Primul a ieșit brici. Nu ia ființe ce copt e ăla deja, când îl dai jos. Pușcă plastic, uite-te. E 20 de ani, nu? Suntem în 2024, el e 2001, 23 de ani. Spălăm un pic. Nici nu știam că... Eu credeam că e un lipici care chiar poate fi manevrat în timp, știi? Da, nu, ai văzut că s-a lipit Cum instant. l-ai pus, cum... Deci el, estetic, arată ca un silicon, dar de fapt când a făcut priză, el s-a lipit. Am început tura 2. Acum deja are mâna formată, se mișcă mai repede și cu lipiciul. Că v-am zis, noi prima oară am crezut că e un lipici ce durează ore să se lipească, dar de fapt doar estetic, e E un siliconat. lipici pe bază de cianacrilat și se instant. Da, trebuie să ne mișcăm repede cu el, deci ăla l-a făcut. Bun. Lipim foarte cu discreție aici. Da, numai cât să-i arăți acolo, Da, nu mai... că el oricum în momentul în care intră în presiune în... Da. Așa funcționează lipiciurile astea. Pe bază de contact. În momentul în care faci presiune pe ele, se aliniază moleculele și se lipesc. Ultima 100 de metri, ultimele secunde. Bun. Aliniez acolo. Îl aliniem pe semn. Uite aici ai semnul. Așa. Și la locul lui Și nu-l mai băzâim, nu că mai el s-a băzim. lipit. Rămâne așa. No, dacă ar fi avut 3 carburatoare, la 3 le-am era și mai repede. Să nu vorbim de alea cu 4. Ce vrei să-ți iei triumf? Alea cu 3. Mă, nu se știe niciodată. Corect. Deci ăsta e ca la mama lui aici. Brici! Ridicăm frumos masa să avem acces. Că urmează să schimbăm kitul de lanț. Trebuie să scoatem roata. Să desfacem toate chestiile pe aici. Și ne ducem masa la nivel. Slăbim bascula înainte de toate. Acolo cât am avut? Piulițe de 16? De Pe partea aia 16, hexagonul și ăsta e de 24. și la roată 24. Bun. Bă, degeaba, Honda, uite cât de ușor iese axul. Incredibil. Să nu trebuiască să bat cu ciocanul. Așa ceva. Că lanțul, cu lanțul nu știu cât am acum, o să-mi verific, da, am vreo 18, 19, 20 de mii, ceva de genul. Scoate metrierul.
și the wheel is out. Da, și pe spate avem gumele Mitas E08, care o să fie schimbate la Arad și alea curând. Le avem cumpărate, le avem acasă pe stoc. Deci schimbăm și kitul de lanț, da? Absolut. Ok. Lanț, pinion, față, pinion, spate. Totul pe original, pe dimensiunile originale, nu pune mai mare, nu pune mai mic. Hai scoatem capacul de lanț, pinionul din față. Dăm jos ledierul de la schimbător, cu cheie de 10. La capacul de lanț șuruburi de 8, pe capul de 8. Aia e 10. Nu să vedem Câtă grăsime. Da. Cât s-au adunat aici de la ultima curățare? Îi un pic. S-a adunat un pic, da, Îi da. dăm, ungem lanțul. Dăm un pic de gripant. S-au scos șuruburile și acum hai să vedem cum arată acolo axul. După ce scoatem lanțul de pe pinion și pinionul. Așa. E greu cu spațiu acolo. Da? Așa. Da? Cum arată la peste 190.000. Vedeți? Deci. Asta înseamnă să îl întinzi corect, să nu-l supra-întinzi, că noi mergem full împachetați, tot timpul 2 persoane și bagaje și uite că nu e o scuză. Dacă îl întinzi corect, rămâne impecabil. Deci punem lemnul cost aici, să nu tăiem cu flexul elevatorul, să spice Honda jos. Fain frumos, deci susține. Pac! Lanțul care a văzut Alpii și mai ziceți voi. Ce-o vrut duda lui aia văzut? O să-l scoatem afară. Cred că invers ar fi soluția câștigătoare. Și acum, înainte să scoatem tija aia generală, principală, de la basculă, îi dăm o proptă cu un cric, ca nu cumva să ne coboare motorul, pentru că aia e susținerea principală de acolo. Și cred că mai e prins doar undeva în partea din față, are prindere, dar nu vrem să riscăm, așa că îi dăm o proptă pe sub. Asta o punem, uite aici jos. Da, am scos protecția de lanț, că vrem să avem acces la, stai să vă arăt, da, la șurubelele alea acolo vrem să avem acces, să le desfacem. Că eu pe lângă bascula propriu-zisă vreau să schimb și toate la linkurile alea acolo, tot. Deci verificăm jocul. Auziți cum sună bascula? Și pun degetul aici nu mișcă deloc. Dacă pun degetul aici între blocul motor și basculă, simt un joc considerabil. Și aude. Și probabil rulmentul pe partea cealaltă, mă rog, ansamblul de rulmenți este uzat. Nu-i bec, avem tot, avem bucși, avem rulmenți, avem simeringuri, avem tot. Desfacem și apărătoarea asta, să avem mai mult spațiu de manevră. Oricum, aia e cea mai bună invenție. Am văzut că unele motociclete nu au și nu înțeleg de ce. Da. Că îi prelungești viața Exact. foarte mult. Protejează foarte mult suspensia, axul de la telescop. Uite cum arată, zici că ai scos de pe raft acum Și nou. el a fost schimbat în 2019. Aha, de-aia arată așa bine. Da, dar am deja de atunci vreo 60-70.000 de km, cred că cu el. Și de unde l-a luat din Germania a fost 180 de euro second. Ziceau că au rulat cam 5-6.000 de km. Ăsta va trebui să-l deformăm puțin, văd că-i prins cu taisuri. Da, o să tăiem taisurile jos. Cu sculă. Că nu avem acces Că nu acolo. cap cu altceva, Da, știi? nu ai acces. Trebuie să mergem pas cu pas cu... Prelungirea. Exact. Aia. De aici cred că merge cu mâna. Gata, și-o dat drumul. Mișcăm un pic furca. Scoatem șurubul. Numai că nu o să iasă din cauza plasticului ăsta. Ei, mâncel turba. Încă o
Să vedem dacă reușim să-l dăm jos. Vrea oare? Nu știu, cam greu. Săracul, îți dai seama că nu a desfăcut niciodată, nu vrea. Trebuie să pun un pic de mai un gir. Uite. Deci ce înseamnă sculă bună. Pâc! Am avut clipsurile alea băgate Ăsta, în da, cadru. îl pun eu la loc. Și acum putem să scoatem și șurubul. Deci folosim o bucată de cupru și un ciocan și batem ușor axul afară. Să vedem cum îl scoatem mai departe. Cred că va trebui să-l împing cu, de exemplu, acest mic ștec. Și tu filmează acolo cum iese. Da, da. Uite tu ce frumos este, incredibil. Și cred că e ruginit, mă. Nu-i bai că o să-l curățăm cu laveta abrazivă și o să-l gresăm cu o soluție care conține cupru, anti-siz, anti-blocare și o să mai meargă încă 180.000. Bun, și acum ar fi interesant de văzut dacă mișcă bascula asta. Și acum, frumos, bă, dar nici nu e ușoară, mă. Asta este bascula. Scula cu bascula. O să ducem pe masă de încoace la lumină ca să o putem opera. Să vedem ce avem noi aici. O legăm cu o chingă. Știe coleguțul degeaba, mă. Să hai că siguranța e prima. Am prins bine roata de față și o să o legăm aici. Știi pe cine ar trebui? Pe domnul Ionescu, care ne învață cu nodurile. Ionică, Ionescu, Cătălin, cum îl mai cheamă. Dacă el știe să facă nod la lesă la cățel. Ce tehnici are băiatul ăla în el. N-am mai desfăcut bascula asta, de tipul ăsta. Deci are o bucșă, aici are un simmering care funcțional. Aici este o altă bucșă și aici sunt niște rulmenți scoace care au amprentat destul de tare chestia asta, da? Deci tot avem nou. Tot avem inclusiv bolțul ăsta? Tot avem nou. Atunci am dat lovitura. Tot avem nou. Bun. Sunt piese în valoare de peste 320 de euro originale Honda. No, și aici, ui, ce urât sună. Acolo e problema, de fapt. Da, în partea asta. Exact. Bun, să vedem ce avem noi aici. Da, aici sunt niște rulmenți. Zici că ai și simmeringuri? Am tot nou. No, și cam asta e tot arsenalul de... Nici nu știu ce să aici. Simmeringuri, bucșe, rulmenți. Ăia doi rulmenți SKF, ăia clasici. Am cumpărat alaltă ieri. Și în rest avem numai rulmenți coace și tâmpenii, nebunii. O întreagă valoare aici. Trebuie să scoatem simmeringul printr-o metodă cât se poate de non-invazivă. De gentilă. Da. Poate că mai are vazelină acolo? Da, mai are ceva vazelină. Aici este o siguranță care trebuie să o scoatem. Deci ăștia sunt rulmenți obișnuiți, cred că așa e ce am luat ultima oră. SKF-le, vezi că aia s-a și dus. Uite-te cum umblă. Dar pune mâna. Da, nici nu se învârte. Îți gripați complet. Da-ia pușca. Și auzi ce jocare. Ăștia sunt rulmenții cu pricina. Ova. Hai, Enelul. Ce aveți aici, Enelul? Cine face figuri aici cu curentul? Ăsta este, da, bun. Și l-am luat să fie capsat cu metal, nu cu plastic. Și ăștia două perechi, 28 de lei de la SKF. Dacă ești atent, rulmenții care au fost montați sunt fără capac, nici măcar de plastic. Sunt liberi și uite cât s-au gripat. Abia se învârte. Ăștia, în mod normal, trebuie să se învârte. Deși bascula nu se învârte 360, Da, abia un pic de acum, joc, dacă dar... ar fi, deci ar fi normal să vorbim, cred că ar fi fost normal și la noi să fac o revizie, dar la mine totul e extra. Scoatem și semieringul ăsta la alt. Fac aici și întoarcem bascula
să desfacem și simeringul ăsta. Stai să văd unde să bag șurubelnița. Așa. Și ăsta și ăsta. Și acum, aici o să fie un pic dificil pentru că trebuie să-mi fac o sculă să-l extrag. Degripăm puțin, punem, pentru că pare a fi foarte ruginit aici, punem niște degripani. Eu zic că nu pare, eu zic că îi. Și încercăm o metodă să-l extragem, să vedem dacă o să și meargă, să sperăm. Punem acest ștec aici care are diametru exact potrivit și prin basculă băgăm prelungitorul și încercăm să vedem dacă lovindu-l iese. Mișcă? Mai una și gata. Una. Păi, ce l-am bag la loto azi, că azi am nimerit loviturile. Deci uitați ce uzură, inclusiv În bucșă. în acest bolț și-a făcut amprentă acele de la rulmentul acesta. Uite. Deci era imperios necesară schimbarea. Nu degeaba am luat toate. Bun. Pe partea asta am rezolvat. Și acum încercăm aceeași operațiune cu ceilalți rulmenți. Acolo cred că trebuie mai mic, așa, ai diametru mai mic. Da, am pus alt ștec să vedem dacă mișcă. Îți dă drumul. E succes. Unul a ieșit, adică ăsta și distanțierul ce-a avut între. Ăsta a fost între, așa. Ăsta era între cei doi rulmenți. Da? Ai înțeles cum funcționează? Și acum al doilea rulment să încercăm să scoatem și pe ăsta. A ieșit și ăsta. Vai de steaua lui. Iată, nici nu se învârte, nimic. Arată într-un mare fel. Deci o problemă că avem noi. Bun. Hai să o ducem să o curățăm toată bascula asta frumos la Danf și ne vedem mai încolo. Până la urmă, cred că cea mai bună opțiune totuși e pe masă, nu? Da, e corect. poziție bună. Punem aici așa frumos. Luăm un pic de motorină și o mânjim frumos cu motorină. Spălăm și plasticul ăsta și pe sub el. Propun să dăm jos complet patina de la lanț, pentru că cu siguranță sub ea s-a adunat o grămadă de mizerie. Să o curățăm și pe aia. Are un dopuleț care intră în lăcașul lui acolo. E mult mai ușor acum, da? Curățăm complet dacă tot am ajuns până aici să demontăm. Hai că am ieșit la aer un pic. Îl lăsăm un minut cam să-și facă efectul soluția și imediat venim cu jetul de apă. După apă și aer, nu? Rulmentul vechi și rulmentul nou. Și acum unul lângă altul. Ia gătăi. Un pic de diferență. Asta se învârte frumos, ia uitați așa. Nici nu se aude. Și ăsta este complet gripat. Încălzim puțin acest ochet ca să intre mai ușor rulmenții. Se dilată și vor intra mai ușor.
Da, să nu batem pe ei, să-i spargem. Și lumea să-i- mai zicea că poți să-i bagi în frigider, știi, alea înainte să le bagi, rulmenții, dar acum n-am Normal, făcut așa ar cazul. fi fost ok, dar Da, cum acum- nu avem frigider, dar avem lampă, Facem varianta cu căldura. nu știu, să vedem dacă e bună teoria. Și să încercăm să-l montăm. Montăm și acest distanțier și al doilea rulment, care nici nu l-am desfăcut din cutiuța lui. Batem cu cupru, așa ușurel. Ala pe exterior, ce fain culcă. Totuși asta era. Lampa asta e la locul lui. Încercăm să montăm asta. Siguranța e cu frasta acolo un pic, trebuie să ai scula aia. Alea. Pac! A făcut la locul său. E la locul ei, da? Ca să intrăm un pic și în domeniul prețurilor, deci ce înseamnă să-ți cumperi original Honda, da? A, scrie preț, 80 de lei. Să mai ziceți Dar o că foarfecă nouă, cine îmi cumpăr? să mai ziceți că uite că nu dau eu 2 lei pe motor, cum nu zici? Bun, acum să vedem, să determinăm care de unde este, pentru că acesta fiind bolțul nou, și ăsta a fost 110 lei. Păi da, dar e trebuie să totuși un treacă metal cu prin 110 asta, lei, da? nu o bucată de gumă cu 80. Da, pregătim vaselina cea ungătoare. Așa, gresăm și bordura simeringului. Îl punem frumos acilișa. Am așezat pe poziție și cu o bucată de plastic. Îl batem la loc. Gata. Gresăm puțin acest distanțier, buza la simering ca să intre ușor. Și hai să-l punem invers, așa, cu partea nouă. Și este la loc. Montăm simeringul și pe partea cealaltă, adică ăsta micuțul. Da. Îl punem, potrivim pe direcție, luăm acest ca de fabrică. Stai că îl gresăm și pe ăsta, îl punem așa frumos. Ungem și buza interioară a simeringului. Și acum frumos. Pac. Unul e gata, o mai rămas unul. Și acum aici va fi distracție la montat rulmentul cu ăsta coace. Hai să-l găsim și să-l despachetăm. Aici, perfect merge. Perfect. Zici că ar fi nou. Altă viață, ha? Bun. Tot că se încinge atmosfera. Hai să vedem. Can. Uite că sunt dreaptă, vezi? Cum merge frumos la loc. Concentrăm Încetut iarăși. cu simț și mere. Ia uite. Da, ca nou. Eu încerc să evit să bat, nu tare îmi place să bat pe ele. Nu e indicat, dar presa e indicată, dar deci că nu tot timpul poți, nu tot timpul ai acces. Și acum, ca să facem loc la simering, o să aduc stecul, să bat să intre rulmentul mai înăuntru. Ca Așa să că- las loc simeringului, Da, da. trebuie să montez
rulementul un pic mai adânc, să fie un pic mai jos. Și asta să fac cu acest ștec, Și tubulara e cea mai indicată pentru așa ceva. să meargă uniform. Vezi că merge mai în jos un pic, pac. Gata, mai un Pac. pic. Stai să vedem, să S-a dus vedem. un pic. Cât de adânc s-a dus, că să intre simeringul, mai un pic, mai un pic. Așa, să strângem presa. Atât. Îl montăm cu plasticul ăsta pentru că aliniază Perfect. împreună cu bordura lagărului. Perfect. Montăm și pe celălalt. Gresăm puțin. Gresăm și simeringul. Îl așezăm aici. L-am gresat puțin, nu trebuia chiar așa de uns, dar n-are absolut nicio problemă. Băgăm ușor să nu stricăm buza la simering. Așa. Dăm prin lagăr și este exact la locul lui. Ia uite! Asta e poziția. Vezi că el e flotant și se mișcă, se trage după reperul ăsta, după bloc. Bun, cu furca am terminat. Bă, ce tare stă strâns. Oare cine l-a strâns așa bine? Noi, cu fratele meu, când l-am schimbat în 2019. Las fie strâns. Că mai trebuie. O rupem o cheie. Nu, că forțezi, ai forțat capul. Am văzut. Măcar încercăm de la brațul ălalt să-l desfacem, că ăla primul de jos nu vrea absolut nici cum. Ăla au vrut, vezi, ăla de sus o cedat. Aproape că o vrut cu mâna, mă. Ăla de jos e problemă, mă, că nu vrea. Nu, verificarea. Da. Deci lagărele coace sunt în stare impecabilă. Da. Pe bolți nu este niciun fel de amprentă, niciun fel de Da, n-are urmele alea, da. urmă de uzură, exact. Intră perfect și nu are absolut nici cel mai Bun, mic. pe ăla să-i dăm o mică gresare atunci. Ungem și va fi suficient. Avem totuși bolți nou și îi sugerez să-l punem pe cel nou. Ideea e că rulmenții îs bune, aia e important, să nu fie Da, mâncat, să... sunt impecabili. Da, urmă n-au făcut în el, deci o gresare și mai ne-am jos. scos. Mai jos trebuie tăiat. Numai nu să ne facem de lucru, numai așa, nu de dragul de a ne face de lucru, nu facem. Grav a fost rulmenții ăia, 6003, ăia doi, ăia au fost gripați, blocați de la partea mare de basculă. Aici de pe ProLink-ul ăsta văd că sunt ok. Dar arată într-un mare fel, super ok. Egresăm bine. O să mai meargă cel puțin încă 200.000. Să sperăm. Tot pe numele nostru. Vedem ce-o fi. Sugerez să verificăm și pe dânsul. Deci bolțul ăsta, inclusiv lagărele sunt bine gresate. Wow, dar ce culoare de aur are. Da. Exact. Asta este într-o stare impecabilă. Se simte foarte bine când bag bolțul, că simeringurile strâng. Dar bolți nou avem și aici și îl schimbăm și pe ăla. Punem bolțul nou. Și gresat și perfect. Punem și aici bolțul nou. Opa! Îl gresăm și pe ăsta puțin. Punem și înăuntru încă puțină lazerină. Așa cum lasă. Ideea e că măcar le-am verificat. Uite cum intră, fii atent. Fără joc, fără nimic, perfect. Și știm că sunt ok acum. Da. Bun. Încercăm să scoatem și bolțul ăsta de aici.
Da. care iese foarte civilizat. Bineînțeles că și ăsta arată impecabil, n-are urme de uzură, e perfect. Dar dacă avem nou, îl Da. schimbăm. Și îl gresăm iar în interior și asta este. La bolțul nou, îl gresăm puțin și pe asta. Mai băgăm puțină vazelină în lagăr. Da, arată impecabil și ăsta. Intră perfect. Oi. Ăsta are puțin joc lateral, dar foarte insignificant, în schimb radial nu are nimic. Este absolut perfect. Păi dacă tot avem acces acolo, am zis că hai să curățăm un pic. Acum. Măcar așa, cât putem. Că nu mai fi desfăcut la Sârmă, nivelul ăla. mișcăm puțin. Acolo iară șobolani și tot felul de animale moarte. Care acum e momentul de curățat. Bă, Stai că ăsta pișă înapoi, lovește înapoi ăsta. Ripostează. Nu, și vedem, trebuie să punem înapoi ăla de culisare pentru lanț. patina. Exact, patina de gumă. Și dacă tot îl avem în mână, ia cât-l apărătoarea de lanț, îi dăm și acolo curățare, că s-a lipit lanțul, adică lanțul, uleiul ăla de pe el, spray-ul de lanț, vazelina aia. Și tot o fi ca nou. O să-i dau o curățare și la capacul de lanț, că exact același lucru e ca și la apărătoare. Uite aici câtă un soare, mizerie. Să montăm la loc. Și între timp, uite aici ce-a făcut domnul Ovi, a fost cu ăsta la lustruit. Deci uite aici cum arată, față de rugina care au avut-o când l-am scos. La strung, domnule. Bun. Ungem bine ca să se păstreze la fel de frumos și de curat. Acum, Bun, ce să te ajut eu, ce să țin eu? în principiu, Nimic. să luăm un ciocan de gumă, că nu stângaci și Vin dincolo, țin ceva? că n-ai ce. O ieșit capătul. Și acum, să facem legătura cu acest șurub. Și la asta pentru asta va trebui. E bun, e bun. No. Și a ieșit puța cu vazelină. Deci am fixat un ștec în menghină, care are aceeași cheie cu șurubul. Găsim locul, pneumaticul și a ieșit. Și repetăm operațiunea. Opa. Pinioanele clasice, 15 dinți pe față, 48 pe spate și lanțul cu pasul ăla de 525 VX3 de la DID, iar pinioanele GT. Uite că de data asta e negru, nu mai e gri, mai elegant negru. JT No Notes, ia să vedem, potrivește? Extraordinar! Vezi că e de acolo. Ai. Punem șurubelele așa pe rând. Trecem la schimbatul uleiului, pentru că e mult mai ușor să scoatem filtrul, că avem acces în partea aia. Aproape la fix. Uleiul cel bun îl schimb. Cred că e cel mai rapid, dar cred că e cel mai rapid schimb de ulei. Fii atent ce curate. Deci nu știu care în jur de 4000 de kilometri are, dar îți nevoit să-l schimb că plecăm, nu știu, 6, 7, 8, 9, 10.000 de kilometri și nu vreau să plec el așa. No, scoate și filtrul. Să vedem, curge pe antebraț. Curge. Curge, e un pic aiurea sistemul acolo.
dar asta este. Ca de obicei, eu bag Eneos 10W40 full sintetic de prin 2019, adică de vreo 70.000 de kilometri. Și ați văzut, motorul merge impecabil, schimbătorul merge lux, chiar la kilometrii ăștia. Nu clănțănie, nu bate, schimbă frumos, nu îl mâncă atât de tare ca ce am avut înainte, motorul 5100 semisintetic. Deci îi ce trebuie. Pentru Transalp recomand cu căldură Eneos și din păcate, da, nu mă sponsorizează Eneos să zic că e bun, pur și simplu e bun și vreau eu să-l promovez pentru că am încredere în el, m-au convins în atâția ani și e ce trebuie. O să bag 2,5 litri, cât bag de obicei. Deci trebuie să mai rămânem cu 1,5 litri în cutie, un bidon. De data asta am luat 4 litri, de obicei iau tot la litru. Doar că plecând acum foarte mulți kilometri, vreau să am de rezervă. Ulei de floarea soarelui ăsta. Mai bun ca la de palmieri. Am avut un distanțier care pe aici trebuie să fie undeva. Încet, stai. Deci Un pic trage, atât de, dai. Stai. Asta se pune așa. Până se răsucește puțin pe canal. Până se alinează cu șurubul. Și vezi că e excentric, adică nu sunt exact simetrice. Un pic așa, într-o parte. Așa, lasă pe el. Dacă trebuie să aliniază direct. Da, de tu ca să nu-ți fac eu vreo problemă la mâini acolo. Pliculețul care ți-l dă în kit are o vazelină specială și cu care se unge simeringul acesta, o-ringul ăsta, pe interior, se montează următorul, stai așa să mai iau unul din pliculeț, așa, punem iar vazelina, să intre frumos înăuntru o-ringului ăla, are niște canale speciale, un profil anume, să vedem. Asta trebuie prin spate băgat ca la doamne. Hai. Bun, încoace. Așa, și acum o să fie funny, pentru că aici ne trebuie o presă ca să montăm toată chestia asta. Și presa... Ia că lanțul nou, montat. Uite aici. Ia că am ajuns la momentul băgării înapoi a membranelor cilindrului. Să vedem. Asta e primul din ele făcute, că au rămas un pic cu lipici acolo, e doar estetic. Al doilea deja au mers ca uns. Găurica vieții acolo. Da, e pe poziție, no. Bagă arcul. Și acum capacul. Cu grijă că asta trebuie să se așeze bine. Acum e distracția. Comparație între filtru vechi și filtru nou. Nu mai știu acum să vă zic exact kilometri, dar ideea e că îl schimb oricum. Și acum iar înapoi frumos, stai așa încetuți, avem o bucă acolo. Unde țin? Ce trebuie băgată pe sub cadru cumva. Dar cred că putem și ulterior. Asta e important, cum să intrăm și încet. Încetul așa balansat. Hai că rezervorul e montat, cablurile spuse, furtunașe. Asta e pornit, șoc. Lăsăm șocul mai mic sau din dacă merge rotul, mai e rece. Da șocul complet înapoi. Nu dau seama la prima vedere dacă e mai responsiv, dar îi pare ok. E prea rece. E prea rece, dar pare ok. Pare frumos. Da, și răspunde. Da, aia zic, pare mai...
mișcă repede mai rău. Hai, acolo mi-a cum e, nu? Da, stăteam. E bine, nu umbrule, dar dacă se încălzește, dacă stă la rece, acum e perfect. Am scos bricheta la 12 V, că v-am zis în clipul cu CarPurai, dacă v-ați uitat la video, că o să vreau să leg pe direct. Da? Aici am direct de la baterie curent continuu, fără întrerupător, fără nimic altceva. Și atunci CarPurai a venit cu două cabluri, unul îl legi pe direct, unul îl bagi la USB. Eu până acum zilele astea le-am folosit pe USB, dar v-am zis că după părerea mea, din ce am observat, în momentul în care el îi deja direct la curent și îl oprești sau faci ceva, dar rămâne curent pe el, se conectează foarte repede, 3, 4, 5 secunde se conectează. În momentul în care am luat curentul complet, îi trebuie vreo 15-20 de secunde, să zic. Deci se conectează mult mai greu. Așa că o să leg pe direct, oricum o să-mi rămână pe motocicletă. Dacă vreau să dau jos cula, numai deșurubesc de aici și totul perfect. Hai să ne conectăm la firul ăsta. Ia, că și domnul a făcut rapid lipiturile, că numai un plus și un minus o trebuie făcut. Și mintena și gata. Uț! Ce motor bicicletă, dar ce frumos mere, mă! Hai! Am grijă cu el încetuț, că scoatem la probă pe dânsul, dar e ok. Stai așa să găsim o poziție aici în infernul ăsta. Îl punem pe cric. No, dai una bucată cheie. Hai că îl învârtim un pic aici pe stradă. Să așa stau? Da, da, e rupte. Rupte carenele, rupte urechile alea aici și nu mai are niciun Dumnezeu. E ok. Dăm șopul înapoi. Aici deja stă rotund, frumos, fără să trebuiască șoc. Bine, hai că dau o tură aici pe stradă. Stânga liber, dreapta liber. Avem lanț nou. Avem membranele noi. Lanțul simt că e mult mai bine legat. M-am legat de carburatoare, nu-mi dau seama deocamdată de membrane dacă e ceva. Să vedem când se deschide drumul. Bine, dragilor, sper că v-a plăcut și episodul de astăzi, care cred că e și destul de lung, că am filmat destul de multe astăzi. Și mulțumesc, bineînțeles, lui Ovi că ne-a ajutat cu toate, venim să-i strângem mâna. Mulțumim pentru amabilitate. Și noi încheiem episodul aici, cu vaca în fundal. De aici plecăm direct să mâncăm, să ne spălăm. Și ziua de mâine o să fie împreună cu Ovi și probabil cu fratele lui. O să facem o tură aici în Maramureș. Așa că stați pe aproape că urmează următorul episod.